N-are cum să se vadă pe filmarea asta, dar vă salut și bine v-am regăsit la un nou daily vlog. Un daily vlog destul de interesant, pentru că eu am spus în celelalte în celelalte daily vlog, nu mai știu, în ultimul sau în penultimul, că eu o să îngrădesc partea aia. Ei bine, zi și făcut, am îngrădit partea și acum vreau să vă arăt și vouă, pentru că mieluții nu mai aveau iarbă. Uitați aici, pe aici îi scot, stați așa să țin, pe aici îi scot, iarba asta nici nu se ating de ea, nici nu vor. Și acum o să mergem, îi trec frumos pe acolo, că merg. Și ia uite aici. Este puțin înnorat, dar nu cine știe ce, nu de o ploaie. Sunt băgați, mai am aici de făcut spinii ăștia să-i tai. Dar am curățat gardul, am făcut curat ca să pot să le dau drumul. Ia uitați ce bagă. Durează puțin până se acomodează sau mai separa, că e o parte aici și din ce văd e o parte și acolo. Și o să mergem și în partea aia să vedem. Dacă ar fi plouat, aveam și lupeniță sau pepene. Ia uitați, e plin. Oricum, chiar dacă sunt așa micuțe, ele tot sunt bune de mâncat. Aia e șmecheria. Din nou la piele, cum v-ați obișnuit cu mine și cum am obișnuit și eu cu voi. Și ia uite, am pus pretca, așa se cheamă la gărdulețul ăsta în partea mea. Am pus pretca și ei se plimbă de la deal la vale. Am făcut curat pe lângă aia și o să mergem acum până în vale și când venim înapoi, practic, o să fie gata de vlogul. Ce pot să vă spun, dragii mei? Azi a fost o zi foarte caldă, mâine o să fiu plecat iar la Izlaz, dar m-am uitat la prognoza meteo și că ar trebui să fie mâine toată ziua umbră. Am fost și astăzi, dar n-am stat foarte mult, am stat până pe la vreo 1, după care am venit acasă, am mâncat ceva și m-am odihnit 2 ore, după care am apucat cu tata să facem aici o treabă, bineînțeles, rupere de oase. De ce spun rupere de oase? În primul rând trebuie să dai cu barosul, unul trebuie să țină și unul dă. Eu am ales să dau cu barosul, că am vrut eu, să nu las pe el, că fi și el obosit. Am dat cu barosul, după aia, asta a fost, să zicem, nu a fost cine știe ce greu, dar ce m-a rupt cel mai tare pe mine și nu știu cât o să înțelegeți treaba asta, ideea stă în felul următor. Pentru că este sârmulița aia ce o întinzi la gărduleț. Aia este bine sul. Și sulul ăla, băi, nu are câteva kilograme, dar gândește-te că trebuie să sugi de sulul ăla și învârtind kilogramele alea, tot învârți kilogramele alea, deja te obosești la mâini. Băi, și am avut un sul foarte mic, de cât e degetul meu. Ăla, eu te-o mers, am făcut tot o dată de o parte și după aia a trebuit să iau celălalt sul, ăla și mai greu era. Și dai, și la ăla n-am avut nici să învârt, că la ăsta l-am avut fain făcut pe șmecherie, să le învârt. Îmi pare rău că n-am filmat, dar nu am avut timp. Dar când o să trebuiască să adun gardul, o să filmez și o să vă arăt și o să ne reîntoarcem la vechea poveste, adică la asta care o filmăm acum, dragii mei. După cum observați, toate daily vlogurile au un sâmbure acolo de... nu de adevăr, Doamne ferește. Un sâmbure de, cum să vă spun eu, de legătură. Adică l-ai plantat și sare la alt an, cum ar fi ideea. Și de aceea v-am spus, trebuie să fiu foarte atent acum când trec. Ia uitați cum se vede. Ce fain se vede. Mai am pe aici, pe acolo, mai am puțin de făcut. Dar o să fac, nu este nicio problemă. Și am îngrădit, vreau să vă arăt cum se vede o linie. Ia uitați aici cum se vede o linie. Am dat și cu firul, adică cu motocoasa. Și am și ăștia de tăiat. Ăștia dacă nu o să-i tai, o să se usuce și la iarnă oile o să ia pe ei. Și nu o să mai fac cum am făcut în alți ani, să stau să-i bat, că nu are sens. Nu știu, le place foarte mult seceta la nebunelile astea de scăieți.
Și ideea aia stă în felul următor, că se prind pe oi și din moment ce se prins pe oi, când caut iarna să prind oaia, dacă îi să fete sau dacă îi să fac vreo injecție, vreo vaccin sau altceva, mă înțep. Eu la oi lucru foarte mult cu mâna liberă, adică așa, fără mănuși și fără alte lucruri. Îmi place să simt animalul când pun mâna pe el. De aceea nu bag mănuși și astea. Și cam așa stau lucrurile. După cum observați, daily vlogul ăsta o să fie un daily vlog fără editare, pentru că m-am decis să mai fac și daily vloguri din astea, ca să puteți observa că faraonul vostru mereu are cuvintele și chiar dacă nu le are, le caut acolo prin căpșor. Am văzut și o postare pe Facebook, da, mai folosesc puțin Facebook, mi-am spart contul, mi-am făcut al Facebook, o întreagă nebuneală. Ia uite aici, ia uite acolo. Au timp, mai au și partea cealaltă, au și ziua să stea la pruni pe aici, o să trebuiască mai apă să le aduc. Eu le-am dat drumul acum o oră înainte să dau drumul la filmare și ia uite aici mai câțiva. S-au cam separat, dar nu-i problemă că n-au unde să fugă, gardul e pornit. Livada începe să devină tot mai bătrână de la an la an. Nu-i nicio problemă. Deja am pornit procesul de reîntinerire, asta s-a uscat, trebuie să îl scot. Dar din păcate seceta și-a spus cuvântul și ce pot să vă spun. Anul ăsta e an din asta. Nu este un an foarte productibil din mai multe lucruri. Și aia e. Ia uite aici. Ce mănâncă. S-au separat prin tot lanul de porumb. Apoi acum că mănâncă și puțin porumb, n-are nimica. Și ne apropiem de finalul daily vlogului, dar înainte de a încheia, am vrut să ajungem la postarea de pe Facebook. Că ați crezut că am uitat, dar n-am uitat. N-am cum să uit ce vorbesc. Și am ajuns la postarea de pe Facebook. Era vorba de o poză cu un om care arăta doar creierul și limba. Și un priză de la limbă către creier care era scoasă. Aia însemna, știți și voi mult prea bine, adică vorbești fără să gândești. Am găsit și cuvintele, le-am potrivit exact cum trebuie. Ia uitați ce fain se vede norul ăla. Deci Saivanul. Că mi-am adus aminte de Saivanul, să urmeze un proiect cu Saivanul meu. Un proiect, o să fie o surpriză, mi s-a oprit filmarea, dar habar n-am, nu știu de ce, dar în fine, trecem peste astea. Se pare că ajungem de finalul daily vlogului. Dragii mei, vă mulțumesc pentru că sunteți alături de mine în fiecare zi și în fiecare zi nu mă străduiesc. Că ce fac eu, practic, e așa, mă flexez, cum să zice. Nu vreau să dau cu arfe sau cu alte lucruri, dar ăsta e, frate, câte un mic lucru ce vă arăt de 8-10 minute acolo, face foarte mult să vedeți zilnic câte ceva nou. Deci, nu mai reluăm cum eram la început daily vlogurile, doar strict iepuri. Și că am atins subiectul despre iepuri, am încă iepuri, tot același număr, 33, doar că o să mai reducem din el, dar nu o să mai facem, cine știe că nu o să mai facem daily vlog cu iepurii. O să stau să mă uit să văd la daily vlogurile mele și cine știe, poate o să fac următorul daily vlog sau dacă nu, în următoarele daily vloguri. Așa că nu uitați să lăsați un like. Eu am fost al vostru Faraon și până data viitoare, țineți minte, norocul nu e doar la mine și la voi. Bye bye!